Salut, prieteni! Astăzi vă voi arăta cum iau eu compresia pe un motor de Volkswagen Polo 1.2. Acest motor are decât 3 cilindri. Este recunoscut cu probleme la supape. Proprietarul se plânge că mașina merge întrerupt, nu are putere și de aceea voi vrea să văd întâi compresia pe fiecare cilindru. În primul rând va trebui să dăm jos bobinele de inducție. Acest motor are bobine de inducție pe fiecare cilindru. Bujiile. Punem testerul, îl înfiletăm în locul bujiei. Este bine strâns. Haideți să dăm și la automat să vedem cum e pe primul cilindru. Opa. Dă-mi ceva aici. Ia să vedem. Oho, are aproape de 14 pe primul cilindru. Haideți să vedem și pe al doilea. Opa. Ok, este strâns. Haideți să vedem și cilindrul numărul 2. Da. Din păcate, cilindrul numărul 2 are aproape de 7 bari, ceea ce nu este bine. Trebuie să aibă undeva peste 12 bari, să zicem 11 bari, cel mai puțin, dar pe cilindrul numărul 2 are deja 7, foarte puțin. Haideți să vedem și pe 3. Haideți să vedem și pe cilindrul numărul 3. Da. Și pe cilindrul numărul 3 are 9. Din păcate, acest motor nu va mai funcționa cum trebuie. Va trebui desfăcut. Pe acest motor am luat compresia și la rece. Bineînțeles, valorile au fost și mai mici. Da. Voi înștiința și proprietarul
Din păcate va trebui să desfacem chiuloasa, să vedem ce se întâmplă acolo. Eu vă mulțumesc pentru vizionare, vă doresc o zi plăcută, la revedere!